Iată ciocanul rotopercutor GBH 540 DCE Professional. El este cel mai rapid ciocan rotopercutor din clasa sa. Datorită motorului său puternic de 1150 de W, aparatul găurește cu până la 30% mai rapid decât alte ciocane din clasa sa. Mecanismul său de percuție puternic este într-adevăr impresionant. Prin Turbo Power, la comutarea din modul de găurire în cel de dăltuire, puterea folosită în mod normal pentru mișcarea de rotație a burghiului este transformată în energie de percuție suplimentară pentru dăltuire. Cu sistemul SDS Max Comfort puteți schimba manual accesoriul în numai câteva secunde, iar prin sistemul de amortizare a vibrațiilor Bosch Vibration Control, lucrul devine mai plăcut, mai ales în cazul utilizărilor de lungă durată. Convingeți-vă singur de performanțele celui mai rapid ciocan rotopercutor cu sistem Vibration Control, GBH 540 DCE Professional.